Bună seara, dragi prieteni! Surpriza la tine acasă și eu, Olesia Palari, vă salut cu drag din orașul Bălți. Venim aici cu drag să o salutăm și să-i cântăm la mulți ani unei omagiate scumpe, superbe și dragi, oamenilor dragi care au apelat la noi. Astăzi omagiata noastră este din nou Angela Bulhac, cea spre care am mers anul trecut, dacă nu greșesc eu, și am felicitat-o cu drag la fel din partea membrilor familiei. Astăzi, la fel, ei ne-au oferit încredere și ne-au invitat aici, la localul Trei Surori din orașul Bălți, să o găsim pe doamna Angelica Bulhac. Ne face frumoasă sărbătoare, frumos jubileu, cei 50 de ani. Noi, cu coș plin cu anii dumneiei. Flori frumoase, flori mirositoare, flori pe care vrem să îi le aducem din suflet astăzi când este sărbătorită și este omageată, spunându-le mulți ani din partea soțului, din partea fiicelor, Valerica, Julieta și soțul Valeriu, care din nou vor să-i facă emoții frumoase, care din nou o adună la o sărbătoare frumoasă împreună cu oamenii dragi. Și noi ne facem și noi prezenți, sperăm din suflet să fim și noi omuleții dragi sufletului dumneiei, deja pentru a doua oară, spunându-i din suflet la mulți ani, cântându-i cu toată lumea și desigur făcându-i sărbătoarea și mai deosebită, și mai frumoasă, și mai emoționată, și, desigur, cu emoții de suflet. Vă invit ca de fiecare dată să fiți alături de echipă Surprize la tine acasă, să mă ajutați să cântăm împreună la mulți ani și să lăsăm o amintire frumoasă doamnei Angelica Bulhac, cât și întregii familiei, care din nou vor astăzi să-i cânte la mulți ani și să-i facă mămicii sărbătoare minunată. Haideți cu noi! Și să joace mânțile și cu mătrile. Să mai cu sănătate, să vânea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți, fie vă viața numai lumine. Da cine să trăiască, da cine să trăiască, Angelica să trăiască, la mulți să trăiască, Angelica să trăiască, la mulți să trăiască, da cine să la sărbătoarea dumneavoastră, sau doi? Un. Așa, eu deja pierd nuanța timpului, pentru că zi de zi batem în poarta oamenilor dragi și mi s-a oferit și astăzi încredere din partea cuiva drag sufletului dumneavoastră, care vrea azi în suflet să vă aducă anii dumneavoastră într-un coș frumos aranjat deosebit, pentru cea deosebită, pentru cea minunată, pentru cea Angelica care a adunat cei mai dragi sufletului dumneiei într-o sărbătoare frumoasă, într-un lanț frumos de oameni dragi care au venit cu drag și au deschis ușa mocanului rând pe rând fiecare. Lăsând fiecare treburile casnice, grijile casnice și au venit să se relaxeze în ritmul sărbătorii dumneavoastră. Jubileul cel de 50 de ani astăzi v-a găsit atât de minunată, de frumoasă. Haideți să o aplaudăm
am în fața mea cea mai frumoasă, cea mai mândră. Eu pot să zic așa, 25.000 sunt, 25 sunt experiențe de viață, așa că azi considerăm că avem o doamnă și mai frumoasă, și mai minunată, și mai deosebit. Și alături de un bărbat atât de frumos și de oameni dragi, femeia pare și mai mândră și frumoasă. Dați-mi voie să vă întreb, și bărbatul în floritare. Așa, dați-mi voie să vă întreb dacă intuiți din partea cu vine noi și cine ne-a șoptit că vă găsim în orașul Bălți și cine ne-a dat și destinație și ora când să venim. Și să nu vă lăsăm sărbătoriți așa în linii și să vă facem public, să vă vadă toată lumea. Locuim aici noi. Chiar locuiți aici? Am pierdut eu ceva din informații. Știu că erați în catran. Dar ne locuim. Hai, bine așa. Bine că știm. Data viitoare deja o să știm, să vă lăsăm mai multe. Da. Revenim la întrebarea noastră, dacă îi intuiți. Cine ne-a trimis aici? Cine ne-a chemat aici? Desigur. Familia, cei dragi. Parte cei chiar cântă, Măreana Mihăilă, familia. E într-un gând cu noi, sărbătoare de acolo. Noi venim aici din parte în familie. Soțul Valeriu, care am spus că arată mândră și frumos când asemenea minunată soție, și două fiici. Cele minunate de data trecută, Valerica și Julieta, cele care au operat la noi din nou cu încredere, că noi putem să facem sărbătoarea dumneavoastră un pic mai deosebită, un pic mai frumoasă și cu toți oamenii aceștia frumoși să vă dăm la mulți ani, să lăsăm astăzi un strop de amintire frumoasă în suflet. Deci, cu drag, cum am zis, țin anii dumneavoastră în mână. 50 astăzi batem ușa dumneavoastră. 50 de ani ca 50 de flori. Și fiecare floare cu note pe tale. Sunt zilele pe care le-ați trăit alături de familie frumoasă. Au fost și bune, au fost și grele, au fost și ușoare, au fost și mai puțin ușoare, dar astăzi stați frumos. Stați minunată, stați mândră. Lângă două fiici frumoase, lângă un soț iubitor, lângă un soț care cu atâta dragoste vă privește și vă strânge lângă el și este mândru, care o floare lângă el. Deci eu vă mân acest coș de flori și las-o să se simtă soțul dumneavoastră mândru lângă o floare cu un coș de flori. Aplauz pentru doamna Angelica, la mulți ani de suflet, cu mult drag. Noi vă spunem de suflet la mulți ani. Să fiți sănătoasă, să fiți fericită, să aveți în viața asta multe flori adunate în buchetul vieții încă de la acești 50 încolo, fiindcă coșuri mari există și trebuie umplute cu flori. Aceste flori, cum am zis, au petale și trebuie să completați fiecare floare cu zile frumoase, să le numărați rând pe rând, să scriți pe petalele lor câte un eveniment frumos din viața dumneavoastră și dacă aveți oameni dragi care vor să vă facă viața sărbătoare, dați-le voie, deschideți ușa sufletului și dați-le voie ca emoțiile lor să vină și să bată la sufletelor frumoase al dumneavoastră. Căci dumneavoastră cu sufletul bun ați știut să bateți la sufletul lor să le faceți viața frumoasă. Dumnealui să-i oferiți o viață bărbătească frumoasă oferindu-i două fete minunate, i-ați oferit statut de bărbat. L-ați făcut cel mai fericit, căci un bărbat se numește el bărbat, dar când are familie, când are copii, când are o casă unde se tragă și ușa ei se deschide de omuleții dragi, atunci bărbatul este într-adevăr bărbat. Și cred că fiecare bărbat sunt de dreptate. Iar ele, fiicele dumneavoastră, nu își închipuie o altă mamă mai frumoasă. Și cred că bunul Dumnezeu a căutat din cele mai bune pe cea mai bună. Și-a găsit-o pe Angelica. Și-a oferit două îngerașe frumoase, două minunății de fete, care astăzi vă duc mâinile cu mândrie, care astăzi cu mândrie spun cine este mama și tată, care astăzi încearcă să ducă educația văzută în familia dumneavoastră și cultivată în familia dumneavoastră, din frumos. Și eu cred că ele, până la sfârșitul vieții lor, o să ducă numele dumneavoastră cu mândrie, cu cinste, căci astea au văzut acasă. Noi încă o dată vă aplaudăm și vă spunem la mulți ani! Așa, eu am înțeles că aici nu e nimeni cu emoții, toți pot vorbi. Cineva poate să mă întreagă și pe mine și asta probabil o să fie Julieta și eu o să-i ofer microfonul să-i spună și ia mă mici ceva exact, tu! Așa. Și cealaltă Valerica când este vreo de sub. Ea e un pic ocupată. Ok, cred că Julieta fericită din partea amândurilor, deci dacă sunt prieteni aici și sunt oamenii dragi lângă dumneavoastră, că vrem și lor cuvânt frumos să vă fericite cu drag. Mami, ce să zic? Să fiți sănătoasă,
așa frumoasă mereu cum ești, și iubită și stimată și să fii încă o dată sănătoasă. Te iubesc mult și la mulți ani. Tate, eu știu că vrei ceva să-i se oferi. Nu spune că sunt balon. Eu sau cum Oh,
magie. În companie celor mai minunați dumneavoastră. Mulțumim că ne-ați primit, mulțumim că ne-ați susținut așa frumos, cu gălăgie, nebunie, frumoasă, moldovenească. Seară frumoasă! Deci, haideți, care vrea la poate, la poate. Thank you.